Da, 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 Comor Morgan Ferry, aze alca, alca Comor Morgan Ferry. Da, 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 da. Sar pozați, este un ghisiu. Sar pozați, este un ghisiu. Nici ghisacă, nici ghisacă. La la, bistari, avă. Sar pozați, sar pozați. Nici ghisacă. Ai tu nu poate, nu? Bistari. Bun, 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 bun. Coi cu toți bani. Bun, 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 băieți, nu mă bun. Doare bani, doare alții de comar. Comar, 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 comar. Da, ne bani, ani, la, la, la. Niște, niște, la. Da, ne bani, ali cadi. Ali cadi doare. Da, tandin, tandin de la parele orice. La tandin. Tandin parele orice. Parele nene. Bărbatul meu, tată,